Faptele Apostolilor, capitolul 1, vom citi primele 3 versete. Cuvântul Domnului. Teofile, în cea dintâi carte a mea, am vorbit despre tot ce a început Iisus să facă și să învețe pe oameni, de la început până în ziua în care s-a înălțat la cer, după ce, prin Duhul Sfânt, dăduse poruncile sale apostolilor pe care i-a alesese. După patima lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-li se deseori timp de 40 de zile și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze acest cuvânt. Amin. Și să binecuvinteze și inimile noastre, să fie precum pământul acela bun în care cade sămânța și sămânța dă rod pentru slava Domnului. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Între învierea din morți și înălțarea la cer au trecut câte zile? 40 de zile. Scriptura ne spune că în această perioadă Domnul Iisus Hristos s-a întâlnit de mai multe ori cu ucenicii Lui. Nu știm sigur de câte ori s-a întâlnit, dar Scriptura ne relatează 10 întâlniri. 10 întâlniri dintre Domnul Iisus Hristos cel înviat și ucenicii. Unele întâlniri au fost tet-a-tet, personale, cum a fost cu Petru, de exemplu, sau cu Iacov. Alteori au fost 2 ucenici în drum spre Emaus. Alteori au fost toți ucenicii. Și cea mai mare întâlnire a avut loc cu câți ucenici? Câți au fost? Vreo 500. 500 de oameni dintr-o dată l-au văzut pe Domnul Iisus Hristos. În întâlnirile pe care le-a avut în decursul celor 40 de zile, între înviere și înălțare, Domnul Iisus Hristos a urmărit câteva lucruri. Mai precis, 2 lucruri. Și aceste 2 lucruri sunt fundamentale pentru viața de credință. Orice credincios trebuie să fie atent la cele 2 lucruri pe care Domnul le-a făcut cu ucenicii în cele 40 de zile, să fim atenți, noi, fiecare în parte, dar să fim atenți noi slujitorii, pentru că hrana pe care o dăm bisericii, învățătura pe care o dăm, predicarea pe care o facem, trebuie să vizeze aceste 2 direcții. Și uitați ce face Domnul Iisus Hristos. Spune așa versetul 3. După patima lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi. Domnul Iisus le aduce ucenicilor multe dovezi, multe argumente. Cine a crezut, după ce Domnul a fost pus în mormânt, că va învia a 3-a zi? Cine dintre ucenici? Niciunul. A crezut cineva că va învia a 3-a zi? Da, preoții au crezut. Preoții care l-au răstignit au crezut, ucenicii, niciunul n-a crezut. Dintr-o dată, Domnul Iisus Hristos are de-a face cu o masă de ucenici în care există necredință la greu. Și cumva a avut 40 de zile la dispoziție în care să ia pe ăștia de la capitolul necredință și să-i aducă în situația în care se ridică Petru la Rusalii și predică Evanghelia că vreo câteva mii se întorc la Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos folosește argumente, dovezi. Și rostul dovezilor în viața de credință este dublu. Avem nevoie de argumente pentru că argumentele distrug necredința și întăresc credința. Argumentul rațional nu generează credință. Credința este un dar de la Dumnezeu. O dă Dumnezeu. Dar ca să prindă rod credința,
Este ca, știți că unii dintre noi așa ne mai ocupăm puțin de pământ câteodată și vrem primăvara să semănăm niște grâu sau porumb. Și avem un teren care e plin cu mărăcini. Ce facem prima dată? Dăm afară mărăcinii. Nu pot să semăn sămânță dacă sunt mărăcini acolo. Ca să semăn sămânța credinței, prima dată mărăcinii trebuie să-i dau la o parte. Pavel spune, când eu mă duc și predic Evanghelia, mă întâlnesc cu tot felul de oameni ciudați. Unul într-un fel, altul într-altul, unul are niște gărgăuni în cap, altul are alți gărgăuni în cap. Și primul lucru pe care eu îl fac când predic Evanghelia este să răstorn izvodirile minții și orice înălțime care se ridică împotriva cunoașterii lui Hristos. Am de-a face cu un om care ce știu ce crede el despre Dumnezeu, despre Scriptură, despre Evanghelie, are el acolo, i-a intrat în cap ce știu ce. Eu degeaba mă duc să-i predic Evanghelia. Pentru că omul acela o respinge din start. Primul lucru pe care trebuie să-l fac este să curăț terenul și să nimicesc necredința. Și credința se distruge cu argumente raționale. Pentru astea sunt bune. Apoi, argumentele sunt bune ca să consolideze credința. Odată ce credința a început să crească, consolidăm această credință. Știți că unii dintre dumneavoastră, mai mult decât eu, după ce seamănă porumbul pe câmp, ce faci? Porumbul începe să crească, te bucuri, Doamne, fii lăudat că a început să crească porumbul și îl lași acolo, nu? Dar ce faci? Dar de ce îl sapi? Ca să crească, da? Dar se mai întâmplă că pe lângă porumb să mai crească niște buruieni. Ce faci cu buruienile? Lasă-le acolo. Le curăți, da? Dar de ce le curăți? Pentru că atunci când le curăți, se întărește firul porumbului. Da? Nu mai trage din seva care este acolo. Argumentul rațional este folosit pentru consolidarea credinței. Și asta face Domnul Iisus Hristos cu ucenicii. Le distruge necredința și le consolidează credința. N-a fost suficient o singură întâlnire. S-a întâlnit de mai multe ori. Și la fiecare întâlnire, credința lor s-a întărit. Și a devenit și mai puternică, și mai puternică. Și Petru, care n-a crezut că Domnul Iisus va învia și a spus că vorbele astea sunt niște basme și n-a crezut femeile care au venit și au spus că mormântul este gol, se ridică peste 50 de zile la Rusalii și spune: voi l-ați răstignit pe Hristos, dar Dumnezeu l-a înviat din morți. Și atât de convins era Petru de această realitate, că nimic nu i-a desruncinat această credință toată viața lui. Așadar, Domnul vine înaintea ucenicilor cu dovezi, cu argumente care distrug necredința și întăresc, consolidează credința. Dar Domnul mai face cu ucenicii încă un lucru. Și spune așa: după patima lui, s-a înfățișat viu, arătându-li se deseori prin multe dovezi și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos a vorbit cu ucenicii. Și lucrurile pe care le-au discutat nu au fost altceva decât lucruri privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Lucrurile acestea privitoare la împărăția lui Dumnezeu, rostul lor sunt făcute ca să crească credința. Credința noastră crește când se hrănește din cuvântul lui Dumnezeu. Nu? Avem și noi cântarea aceea care spune: credința mea, eu o zidesc pe cuvântul sfânt și ceresc. Credința mea, dacă vreau să crească, trebuie trebuie să o alimentez cu cuvântul lui Dumnezeu. Și era Domnul Iisus Hristos în drum spre Emaus, erau doi ucenici, mergeau și vine și Domnul Iisus, se pune alături de ei, ăștia discutau, nu știu cine este lângă ei și tot discutau ce s-a întâmplat la Ierusalim, că tu ești singurul străin care nu știi ce s-a întâmplat și Domnul întreabă: ce s-a întâmplat? Păi uite, te-a fost cineva, un proroc mare, noi am crezut că el este, dar nu știm ce să mai... Nu, suntem zăpăciți de rău de tot de cap. Habar n-avem ce să mai credem, nu știm ce să mai credem. Și ne spune Scriptura că Domnul Iisus a început ucenicilor acelora și le-a vorbit din Scripturi.
Și cât a durat drumul acela de la Ierusalim la Emaus, vreo 2 ceasuri, le-a ținut Domnul o predică de 2 ceasuri din Scripturi. Credința credința se dezvoltă prin cuvântul lui Dumnezeu. Și tema principală pe care Domnul Iisus a avut-o a fost Împărăția lui Dumnezeu. Foarte interesant. Care a fost prima predică pe care Domnul a ținut-o? Pocăiți-vă, căci Împărăția Cerurilor sau Împărăția lui Dumnezeu, unul și același lucru. Pocăiți-vă că Împărăția lui Dumnezeu este aproape. Prima predică pe care a ținut-o a fost despre Împărăția lui Dumnezeu. De-a lungul lucrării lui, de 3 ani și jumătate, de multe ori a vorbit despre Împărăția lui Dumnezeu. La un moment dat vin ucenicii la el și spun: Doamne, noi nu știm cum să ne rugăm. Nu vrei să ne înveți tu ca să ne rugăm? Și îmi spune: da, cum să nu, vă învăț. Și învață rugăciunea domnească, Tatăl nostru. Și rugăciunea aceea noi spunem: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Chiar de la începutul rugăciunii este amintită această temă importantă, Împărăția lui Dumnezeu. Apoi ne spune Scriptura și Matei reușește să prindă la un loc acele parabole ale împărăției. În Matei, capitolul 13. Sunt acele parabole ale împărăției. Domnul Iisus Hristos le explică ucenicilor cum e cu Împărăția lui Dumnezeu, folosind diferite parabole. Sunt mai multe acolo și ne ajută să înțelegem cum funcționează, care este rolul ei, cum se dezvoltă Împărăția lui Dumnezeu. Așadar, începe cu Împărăția lui Dumnezeu, continuă cu Împărăția lui Dumnezeu. La un moment dat, când este judecat înainte de asta, ucenicii se îndreptau către Ierusalim cu Domnul Iisus. Și unii dintre ei au prins că se va întâmpla ceva la Ierusalim. Și ei au bănuit că vine Domnul și instaurează împărăția Lui. Și atunci au început negocierile. Și unii au zis: cum aș putea eu să pun o vorbă bună la Domnul? Și s-au dus și au zis: mami, nu vrei tu să te duci să vorbești cu Domnul? Și ce să-i spun? Păi atunci el când va fi împărat în împărăția Lui, sunt 2 scaune acolo, unul la dreapta și altul la stânga. Să ni le dea nouă. Și se duce mama fiilor lui Zebedei și pune o vorbă bună, da? Pentru feciorii lui. Că vine împărăția Domnului și se împlinește. Apoi ne spune Scriptura, când a fost judecat de către Pilat, Pilat se uită la Domnul și spune: auzi, tu ești împărat, nu-i așa? Așa m-am auzit eu la ureche. Că asta e și scris pe cruce. Iisus din Nazaret, împăratul iudeilor. Eu așa am auzit despre tine că ești împărat. E adevărat? Și Domnul spune: da, sunt. Numai că împărăția mea nu e din lumea aceasta, ci este o împărăție spirituală. Este o împărăție care se guvernează după alte reguli decât cele care se guvernează împărăția pe care tu o reprezinți. Imperiul Roman pe vremea aceea. Și după ce Domnul a înviat din morți, ne spune Scriptura că 40 de zile s-a întâlnit cu ucenicii. Și tema principală a fost Împărăția lui Dumnezeu. Începe cu Împărăția lui Dumnezeu, continuă cu Împărăția lui Dumnezeu, sfârșește lucrarea Domnului Iisus discutând despre Împărăția lui Dumnezeu. Acum, Împărăția lui Dumnezeu este un subiect așa, destul de frumos, amplu, dar dacă ar fi să cântărim puțin, domnule, cu ce se mănâncă Împărăția asta lui Dumnezeu? Sau care ar fi subiectele? Bun, discutăm despre Împărăția lui Dumnezeu, dar ce anume? Care sunt subiectele, care sunt lucrurile care definesc această împărăție a lui Dumnezeu? Ne spune cuvântul că, și înțelegem din Scriptură, că ucenicii au primit învățătura de la Domnul, au dus-o mai departe și această învățătură a ajuns și la Pavel. Și Pavel, un tip cu o pregătire poate mai aleasă decât ceilalți ucenici, au reușit foarte bine să structureze mesajul Evangheliei, inclusiv a reușit să adune la un loc, în câteva cuvinte, și să descrie împărăția lui Dumnezeu. Și fiți atenți ce spune Pavel în Romani,
capitolul 14, versetul 17. Romani, capitolul 14, versetul 17. Spune așa: căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, ci este neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Se uită Pavel la subiectul acesta al împărăției lui Dumnezeu. Și dacă e complex, este amplu. Domnul Iisus 3 ani și jumătate tot a predicat despre el. Dar dacă aș vrea să-l condensez cumva așa mai mult și să rețin eu mai ușor lucrurile acestea, cum aș putea descrie împărăția lui Dumnezeu? Și Pavel face această sinteză extraordinar de reușită. De când vorbim despre împărăția lui Dumnezeu, vorbim despre neprihănire, despre pace și despre bucurie în Duhul Sfânt. Acum, neprihănirea, pacea și bucuria în Duhul Sfânt sunt calități ale unui bun creștin. Lipsa lor sau deteriorarea vreuneia dintre cele trei trebuie să fie un semnal de atenționare foarte puternic. Un bun creștin are aceste trei: neprihănire, pace și bucurie din plin. Țin de împărăția lui Dumnezeu. Le-a predicat Hristos. Dacă una dintre ele lipsește sau este la 50%, la 10%, la 90%, este o mare problemă. Noi trebuie să fim atenți la ele, pentru că atunci când ne uităm la învățătura Scripturii, atunci când vorbește despre neprihănire, pace și bucurie, observăm un lucru foarte interesant. Acestea trei ni le dă Dumnezeu, dar în același timp noi suntem chemați să le urmărim, să le realizăm în viața noastră. Le primim de la Domnul, dar în același timp noi trebuie să luptăm pentru ele. Neprihănirea. Păi spune Pavel că s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu. După aceea ne spune Scriptura că roada Duhului este pacea. Roada Duhului este bucuria. Toate astea vin de la Dumnezeu. Dar în același timp Scriptura spune să le urmărim, să le căutăm, să facem ceva pentru a le atinge pe fiecare din acestea trei. Neprihănire, pace și bucurie. Haideți să le luăm pe fiecare pe scurt, pe rând. Neprihănirea. Domnul Iisus spune, Matei 6:33, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui. Iată, neprihănirea, eu trebuie să o caut. Și dacă eu o caut, o voi găsi și voi fi plăcut lui Dumnezeu și Dumnezeu mă va binecuvânta. Dar Scriptura ne învață că există două tipuri de neprihăniri. Și noi nu trebuie să căutăm decât neprihănirea lui Dumnezeu. Asta spune, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și nu spune neprihănirea, punct, ci spune neprihănirea lui Dumnezeu. Sunt două tipuri de neprihăniri în lumea noastră. Și noi trebuie să fim atenți la ele. Și probabil exemplul cel mai bun este cel pe care ni-l prezintă Scriptura. La un moment dat, Domnul Iisus Hristos era în templu și acolo în templu erau doi oameni. Unul se uita așa la cer și spunea, Doamne,
cum sunt eu, nu-i nimeni în lumea întreagă. Eu nu fac aia, eu nu dau un cap la nimeni, eu n-am spart casa nimănui, eu n-am păcătuit, eu sunt perfect. Vameșul ăsta de lângă mine, putea păcat ăsta de nu mai pot. Nici nu suport să stau lângă el. Eu sunt perfect. Ălaltul, vameșul, stătea acolo și se ruga Domnului și spunea, Doamne, ai milă de mine, păcătosul. Și se uită Domnul la cei doi. Și Domnul dă un verdict. Cu cine votează Domnul? Cu vameșul. Cu fariseul niciodată. Domnul a votat cu vameșul. Și a spus, vameșul ăsta s-a întors acasă. Neprihănit. Vameșul acesta, când mă uit eu, Dumnezeu, la el este neprihănit. Dar acest fariseu, nu. La un moment dat chiar le spune Domnul Iisus Hristos și vorbește ucenicilor și le spune, aveți grijă, nu cumva neprihănirea voastră, face Domnul comparație între neprihănirea fariseilor și spune, dacă neprihănirea voastră nu va depăși, întrece pe a fariseilor, cum spune? Cu niciun chip nu veți intra în cer. Wow! Deci există o neprihănire a fariseilor și spune Domnul că dacă neprihănirea ta nu o depășește pe a fariseilor, care-i farisei? Pe ăla care se lăuda în templu. Doamne, ca mine nu e nimeni pe fața pământului. Deci dacă neprihănirea ta nu o depășește pe a ăluia, nu intri în cer. Spune Domnul Iisus Hristos. Hopa, dar cum vine asta? Ce înseamnă neprihănit? Neprihănit înseamnă fără prihană. Adică fără păcat, fără greșeală, fără eroare. Acest verdict ni-l putem da noi nouă înșine, ni-l pot da alții nouă sau ni-l poate da Dumnezeu nouă. Neprihănirea fariseilor se baza pe un verdict pe care fariseii și-l dădeau lor înșiși sau alții îl dădeau fariseilor. Ați auzit oameni spunând, discus cu unul, mai, ești gata ca să mergi în cer? Mor la noapte, mergi în cer. Și răspunsul lui, eu sunt un om bun. Eu n-am spart casa nimănui, n-am furat, n-am mințit, nu mi-am înșelat nevasta, sunt un om bun. O neprihănire în care verdictul și-l dă omul lui însuși. Scriptura ne spune că o astfel de neprihănire nu-i plăcută Domnului. Nu este suficientă pentru a ajunge în cer. Neprihănirea adevărată, cea plăcută Domnului, este cea pe care Domnul ți-o dă. Cum îți dă Domnul această neprihănire? Pavel spune, acum s-a arătat o neprihănire pe care o dă Dumnezeu tuturor celor care se pocăiesc și cred în El. Vameșul a venit înaintea Domnului și și-a mărturisit păcatele înaintea lui Dumnezeu. S-a pocăit. Dacă vii înaintea Domnului cu pocăință și cu credință, Dumnezeu te iartă, Dumnezeu șterge păcatele și Dumnezeu zice despre tine că ești neprihănit. Și când Dumnezeu zice despre mine că sunt neprihănit, neprihănirea aceasta este neprihănirea Lui. Nu e neprihănirea oamenilor. Nu spun despre mine niște oameni că sunt ok, ci spune Dumnezeu despre mine că sunt în regulă. Și Domnul Iisus ne spune, căutați împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea pe care Dumnezeu ți-o dă. Cum îmi dă Dumnezeu această stare de neprihănire? Prin pocăință și credință. Atunci când vin înaintea lui Dumnezeu și mărturisesc păcatul meu, Dumnezeu mi-l iartă. Și când Dumnezeu mă iartă, Dumnezeu mă socotește fără prihană, neprihănit. Noi după această neprihănire trebuie să umblăm. Trebuie să alergăm. Trebuie să o căutăm, spune Domnul Iisus Hristos. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea
lui, neprihănirea pe care El o dă, nu neprihănirea pe care oamenii ți-o dau. Așadar, Împărăția lui Dumnezeu este despre neprihănire. Noi trebuie să căutăm această neprihănire și neprihănirea aceasta ne-o dă Dumnezeu. Apoi, Împărăția lui Dumnezeu este despre pace. Pacea este o roadă a Duhului pe care mi-o dă Dumnezeu, dar în același timp vine Scriptura și spune: urmăriți pacea și sfințirea, fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Opa! La fel de categorică este Scriptura ca în cazul neprihănirii. Dacă neprihănirea ta nu întrece pe fariseilor, gata, nu merg, degeaba. Dacă nu urmărești pacea și sfințirea, s-ar putea ca să-ți ratezi veșnicia. Dumnezeu ne dă pacea Lui, Duhul Sfânt lucrează această roadă în viața noastră, dar noi suntem chemați să căutăm pacea. Acum, pacea aceasta se obține făcând anumite concesii, renunțând la anumite pretenții, uneori. Sunt însă unele momente în care nu putem face pace nici cum. Și aici avem un paradox, cumva am putea spune. Domnul Iisus ne vorbește despre pace, le spune ucenicilor: vă dau pacea mea, să nu vi se tulbure inima. Dar tot Domnul Iisus spune la un moment dat: eu n-am venit în lume să aduc pacea, ci sabia, războiul. Păi stai puțin, Doamne. Ori ne cer să trăim în pace și pacea este un ideal, un obiectiv pentru care merită să luptăm, ori ne spui că ai adus război. Și Domnul a adus și război și pace. Sunt unele lucruri pentru care, de dragul păcii, noi trebuie să renunțăm la ele. Dar sunt situații în care pacea nu e mai importantă decât anumite lucruri pe care noi le susținem. Să dăm un exemplu. Atunci când vorbim despre principii morale și teologice, noi nu renunțăm la nimic. Dacă iese cu război, să iasă cu război. În toate celelalte domenii, suntem dispuși să negociem ca să fie pace. Tu zici despre mine că ți-am lovit mașina, eu spun că nu ți-am lovit mașina, dar tu insiști ca să-ți dau 1000 de lei ca să ți-o repar, eu spun hai că nu-ți dau 1000 de lei, îți dau 500, până la urmă ne înțelegem, bine, hai, dau 700 de lei, dar numai ca să fie pace. Nu e niciun fel de problemă, e ok, foarte bine. Dar vine altul la tine și vine altul în biserică, să zicem, vine mâine în biserică aici la Marghita și spune: uitați-vă, eu m-am simțit foarte bine la voi în biserică și vine de fiecare dată la voi în biserică și n-am niciun fel și vă și donez, am niște bani, am bani din plin, în fiecare colectă pun câte 1000 de euro cu o singură condiție. Să puneți voi aici așa în față, lângă crucea aceea, steagul curcubeu, ăsta al homosexualilor. Și fiți atenți că dacă nu-l puneți, eu vă dau în judecată. Și eu vă dau în judecată și vă trec prin toate tribunalele și vă fac și de râs și mă cer cu voi și o să fie groaznic. Ce preferați? Războiul. Domnul Iisus spune, atunci când este vorba de principii morale, când este vorba de valori teologice, prefer războiul decât pacea. Nu sunt dispus deloc să renunț la ele. Pentru că nici Domnul n-a renunțat la ele. Domnul a murit pe cruce la Golgota pentru mântuirea noastră, ca să ne câștige, și acolo n-a negociat cu diavolul. Hai că cădem la o înțelegere. Cu diavolul nu se negociază. Pentru că dacă îi dai, e un proverb, îi dai un deget, îți ia toată mâna. Așadar, pacea este o roadă a Duhului Sfânt, noi trebuie să alergăm după pace, să căutăm pacea, dar sunt unele momente în care preferăm, războiul este mai bun decât pacea, pentru că e vorba de apărarea unor valori morale și teologice. Nu vorbim despre războiul
fizic, cu bombe și cu sabie și cu vărsări de sânge, ci vorbim despre războiul spiritual, al argumentelor, al dezbaterilor. Împărăția lui Dumnezeu este despre neprihănire, despre pace și despre bucurie. Bucuria este o roadă a Duhului lui Dumnezeu. Dar în același timp vine Pavel și spune: fraților, bucurați-vă în fiecare duminică. Totdeauna. Iară zic, dacă cumva vreunul dintre voi n-a fost atent, iară zic, bucurați-vă. Este un imperativ. Creștinul care nu se bucură este un creștin care trebuie să-și pună un mare semn de întrebare. Lipsa bucuriei, precum și lipsa neprihănirii și a păcii, este un semnal de atenționare în viața noastră. Deteriorarea bucuriei, precum și a celorlalte două, se încadrează în același verdict. Noi, creștinii, suntem chemați să ne bucurăm totdeauna, spune Scriptura. Și acum, partea aceea din Scriptură, frați și surori, cu părere de rău, nu o tăiem. Nu luăm foarte ca și spunem bucata asta afară. De ce? Nu merge, măi frate. Nu merge. Orice aș face, nu merge. Ba nu! Trebuie să meargă cumva. Dacă nu merge, înseamnă că e o problemă. Căutăm să identificăm problema și să rezolvăm. Pentru că bucuria este o dovadă a prezenței Duhului lui Dumnezeu în viața noastră, dar în același timp, după această calitate, după această virtute creștină, noi trebuie să alergăm. Noi trebuie să facem ceva. Și acum ne uităm la partea asta cu bucuria și trebuie să înțelegem că bucuria aceasta despre care vorbește Scriptura nu este o bucurie așa autoindusă. Hai să ne ciupim și să începem să ne bucurăm și să începem să sărim și vai ce bucurie este în mijlocul nostru și după ce ne calmăm, ne apucă pe toți o depresie și o tristețe că ne vine să nu ne mai ridicăm niciodată. Există motive de bucurie și noi trebuie să le știm, să le conștientizăm și trebuie să le exploatăm. Viața de creștin înseamnă cunoașterea realităților spirituale, cunoașterea cuvântului și ajustarea vieții după cuvântul lui Dumnezeu. 3 motive de bucurie pe care trebuie să le cunoaștem și trebuie să le exersăm în fiecare zi în viața noastră. S-ar putea să spuneți, frate, e prea de tot. E adevărat, bucuria este o floare rară. În special pe la noi, pe la românii, care suntem mai cărcotași așa, mai nemulțumiți, mai apăsați, posaci din diferite motive. Dar cuvântul lui Dumnezeu ne învață altceva. Și dați-mi voie să vă spun că e mai important cuvântul Domnului decât ADN-ul nostru, decât tradițiile noastre și decât contextul în care noi trăim. Și cuvântul lui Dumnezeu ne dă cel puțin 3 motive pentru care noi să ne bucurăm în fiecare zi, în permanență. Primul motiv este când Domnul Iisus Hristos a înviat din morți, care a fost prima afirmație pe care El a făcut-o? Bucurați-vă! Domnul a ieșit din morți, din mormânt, și primul lucru pe care îl spune este: bucură-te! Bucură-te că Hristos a înviat din morți. Bucură-te că moartea a fost învinsă. Bucură-te că victoria mea e și victoria ta. Cred că am mai spus odată, dar chiar dacă am spus, merită repetat.
Eu sunt așa mai microbist, dar microbist de la care stă în scaun și în fotoliu, nu de la care se duce și aleargă ca nebunul pe câmp, așa după o minge, sunt acolo vreo 20 de oameni sau depinde, aleargă care încotro, niciodată nu am înțeles, dar să stau să-i privesc, poate înțeleg cumva. Și mă mai uit așa câteodată la câte un meci de fotbal, nu, meciuri bune mă uit, și se întâmplă următorul fenomen. Chiar de curând s-a întâmplat într-o semifinală de Champions League. Se întâmplă următorul fenomen. Este echipa, să zicem, la care ții, care cumva este condusă pe tabela de marcaj. Are 1-0 echipa adversă. Și te afli în minutul 89 la meciul de fotbal. Și este 1-0 pentru adversari. Și se întâmplă uneori regizorul care pregătește transmisiunea, că pune camera pe tribune. Și vezi așa cum sunt oameni în tribune. Și îți dai seama că ăștia a căror echipă este condusă sunt amărâți, triști. Unii se gândesc că am dat banii degeaba să vin la meci. Aoleo, nu reușește nimica. Și îți mai, aoleo, vai, jale peste tot. Bă, dar se întâmplă, și s-a întâmplat, v-am spus de curând, că se întâmplă o minune. Că în minutul 89 ești condus cu 1-0, dar în minutul 90 și în minutul 91, echipa ta la care ții marchează 2 goluri. Știi ce se întâmplă atunci pe stadion? Nebunie totală, se spune. Oamenii aceia care erau amărâți, posași, triști și vai de capul lor, dintr-o dată, pentru că echipa lor câștigă, sunt plini de bucurie. Se îmbrățișează unii pe alții. Nu mai pot, se citește pe fața lor acea bucurie molipsitoare. Dacă găsești un comentator de ăsta care ține cu echipa care câștigă, vai, gata, nici nu se mai găsește cuvintele. O bucurie cuprinde întregul stadion. Dar bucuria aceea nu cuprinde numai întregul stadion. Îi vezi pe oameni care pleacă după aceea de la stadion. Și ei sunt plini de bucurie. Și bucuria aceea îi poartă câteva zile bune de tot. Vă aduceți aminte că tot s-a vorbit zilele astea despre generația de aur. Știți că au fost niște meciuri pe care România le-a avut la un campionat mondial prin Statele Unite și prin alte părți și a avut România o echipă foarte bună și avea victorii peste victorii. Ce se întâmpla după aceea în țară? Ieșeau oamenii pe stradă. Dar ce i-a apucat? Ieșeau pe stradă ca să se bucure. Și te întâlneai cu unul pe care nu cunoșteai niciodată și tu erai bucuros și ăla era bucuros și te îmbrățișai și nu știu ce, dar de ce? Pentru că echipa favorită a câștigat. Și victoria lor era și victoria mea. Victoria lui Hristos este victoria mea. Și nu este o victorie care... Știți cum este? A câștigat echipa, a câștigat, dar peste 3 zile are alt meci. Și următorul meci îl pierde. Cât timp a fost bucuros? 3 zile. După aceea, pare rău, s-a terminat. Știți cum e victoria lui Hristos? Este o victorie finală. Nimic nu mai poate întoarce acest rezultat. El a câștigat această victorie și până în veșnicii El va fi Domn al domnilor și Rege al regilor. Și ne spune Scriptura că orice genunchi se va pleca înaintea Lui. De ce? Că El este învingător. Și victoria Lui este și victoria noastră. Odată am făcut o vizită într-o familie și era acolo o fată care avusese un eșec în dragoste, să spunem pe românește, și era un pic amărâtă, tristă. Și erau mai multe persoane acolo și mama ei o vede și se uită la ea știind ce s-a întâmplat și pune o întrebare care pe mine m-a surprins puțin. Auzi, fata mea, de ce ești tristă? Și fata se uită, ce vrei să sar într-un picior? Dar am o întrebare. Hristosul tău este în mormânt sau a înviat din morți? Dacă Hristos este în mormânt, ai toate motivele și rațiunile posibile să fii trist, posac, amărât. E bine că ești așa.
Dar dacă Hristos a înviat din morți, atunci lucrurile se schimbă radical. Dacă Hristosul meu a înviat din morți, eu mă bucur. Și este o poruncă pe care Domnul mi-a dat-o și eu trebuie să exersez această bucurie și trebuie să o rulez și trebuie să o trăiesc și trebuie să o fac molipsitoare pentru cei din jurul meu. Dumnezeul meu nu este unul care a rămas în mormânt. Dumnezeul meu este unul care a învins moartea. L-a învins pe cel rău. El domnește. Eu sunt de partea învingătorului și victoria lui este și victoria mea. Așadar, primul motiv de bucurie. Suntem de partea învingătorului. Suntem în echipa câștigătoare. Domnul nostru a învins moartea. Și pentru că El este victorios, eu mă bucur de lucrul acesta. Bucuria nu este o bucurie, vai de mine, transpir prin toți porii. Nu. Este o bucurie în Domnul, spune Scriptura. Este o bucurie spirituală. Este o bucurie în adâncul sufletului meu. Este o bucurie care s-ar putea uneori să fiu trist că mi s-a întâmplat un lucru, un necaz, dar în adâncul sufletului meu există această bucurie că Domnul a înviat din morți. Și această bucurie se va răsfrânge. Chiar dacă acum poate trec printr-un necaz sau poate trec printr-o încercare, nu durează la infinit. Bucuria este cea care descrie viața mea. Al doilea motiv de bucurie. Primul este acesta al învierii. Bucuria învierii. Al doilea motiv. Matei, capitolul 5. Aici este vorba despre predica de pe munte și predica de pe munte începe cu niște fericiri. Și unii s-au gândit la aceste fericiri și au spus că fericirile astea sunt precum niște trepte pe care omul urcă. Vreo 8 trepte. Ultima treaptă pe care se ajunge, Domnul Iisus Hristos o descrie așa. Ferice de voi, va fi de voi când din pricina mea oamenii vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Soluția? Bucurați-vă și veseliți-vă. Dar de ce? Că oamenii își bat joc de mine? Nu pentru asta. Bucurați-vă și veseliți-vă pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Mă bucur acum pentru răsplata pe care Domnul mi-o va da în ceruri. Sunt două tipuri de angajați. Două tipuri de oameni cu care poți să lucrezi. Normal, orice angajat are o zi în care primește salariul. Și sunt unii angajați care din 30 de zile sau 20 de zile sunt zile lucrătoare. Din 20 de zile lucrătoare, să facem o medie, 19 zile vin la servici posaci, triști, fără chef și răspândind în jurul lor numai moarte. Și vine a 20-a zi, când e zi de salar. Și aia pentru ei este zi de bucurie. Și ei se bucură numai în ziua de salar. Și după ce trece ziua de salar, iar trebuie să mă duc la lucru. Și n-am niciun chef. Ce greu mi este. 19 zile te duci la servici fără niciun chef. Și vine ziua de salar și atunci te duci cu bucurie. Că primești răsplata. Dar sunt și alți angajați care în fiecare zi se duc la servici cu bucurie. De ce? Pentru că știu că pentru tot ceea ce fac eu astăzi aici, va veni o zi în care voi primi răsplata. Domnul Iisus Hristos ne spune nouă, nu numai să ne bucurăm când primim răsplată, ci Domnul Iisus ne spune, bucură-te înainte ca să primești răsplata. Va fi o răsplată în ceruri, pe care Domnul ne-a pregătit-o pentru toate lucrurile pe care le-am făcut, le-am suferit pentru El, pentru tot ce am făcut și a fost plăcut Lui. Pentru toate aceste lucruri există o răsplată în ceruri. Și noi când vom ajunge în ceruri și Domnul ne va da răsplata, ce vom face? Ne vom bucura, nu? Dar Scriptura ne învață că noi trebuie să ne bucurăm nu numai atunci când vom ajunge în ceruri, ci noi trebuie să ne bucurăm de pe acum. În fiecare zi eu fac ceva pentru Domnul. Îmi sfințesc viața.
îmi curățesc viața, îl slujesc pe Domnul, îi slujesc pe semenii mei, caut să împlinesc voia Domnului, mă rog pentru alții, îi slujesc pe cei din jurul meu. În fiecare zi fac ceva pentru Domnul. Și Scriptura spune, asta e norma, pentru lucrul pe care tu l-ai făcut astăzi pentru Domnul, într-o zi vei primi răsplată. Dar n-ai voie să te bucuri numai în ziua respectivă, ci trebuie să te bucuri de pe acum. Așa că eu astăzi mă duc acasă și mă uit să văd ce am făcut astăzi pentru Domnul. Da? Și am făcut și aia, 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 și zic, extraordinar. Va veni o zi când Domnul mă va răsplăti pentru asta. Și mă bucur de pe acum. Asta este bucuria creștinului. Bucuria răsplății. Nu numai mă bucur pentru răsplată, când în ziua răsplății, ci mă bucur în fiecare zi anticipând acea răsplată. Să știți că asta mai face încă un lucru. Când vine cei care sunteți, poate aveți să angajați sau lucrați la alții, cum este mai bine să te duci la servici? Cu chef sau fără chef? Cu chef. Și dacă te duci cu chef, cum este? Trece mai repede, ești mai eficient, faci treabă mai bună, șeful te apreciază mai mult, nu? Dar dacă te duci fără chef, totul este fără chef. La fel și cu bucuria aceasta. Când începi să te bucuri pentru răsplata pe care Domnul ți-o va da, vei observa că în fiecare zi începi să te bucuri mai mult. De ce? Pentru că răsplata crește. Și mai mult. Și mai mult. Și mai mult. Încep să mă bucur de pe acum pentru lucrurile pe care Domnul mi le va da în cer. Dar mai este încă un motiv de bucurie. În Luca, în capitolul 10, aici este vorba despre ucenici. Despre ucenici. Ucenicii s-au dus să predice Evanghelia. Ai de mine, a fost extraordinar. Oamenii i-au ascultat, dracii au ieșit, oamenii au fost vindecați, mărturia a fost depusă, rezultate extraordinare. O zi plină, mai multe zile pline. Și se întorc ei la Domnul Iisus și spune, Doamne, teribil a fost. Doamne, ce ne-am bucurat. Și fiți atenți ce spune Domnul. Luca 10:20. S-au bucurat tare mult ucenicii că au predicat Evanghelia. S-au bucurat tare mult că au putut să lucreze pentru Domnul. Și Domnul spune, într-adevăr, e frumoasă bucuria slujirii. Dar este mult mai importantă o altă bucurie. Totuși, să nu vă bucurați de faptul că duhurile vă sunt supuse, ci bucurați-vă pentru că numele voastre sunt scrise în ceruri. Frați și surori, numele meu, Iulian Necea, apare într-un buletin, apare niște statistici, apare pe internet, dar știți că numele meu este scris în ceruri. Fraților, nu există lucru mai valoros în lumea aceasta decât să-ți fie scris numele în cartea vieții. Și Domnul Iisus spune, gândește-te la acest lucru. Numele tău este scris în cartea vieții. Nu este scris pe lista la portalul de justiție că te-a dat cineva în judecată și primești vreo 10, 20, 50 de ani de pușcărie. Nu. Numele este scris în ceruri. Și dacă Domnul a scris numele tău în ceruri, nimeni și nimic nu-l va șterge. Dacă vei rămâne credincios lângă Domnul, Domnul îți va purta de grijă, te va binecuvânta. Și Domnul îți cere și Domnul le spune ucenicilor, da, într-adevăr, este frumos când slujești. Și este bucuria slujirii și bucuria că ești o binecuvântare pentru semenii tăi, pentru frații tăi. Dar este o bucurie mult mai mare care este generată de statutul special pe care noi îl avem. Noi nu suntem în lumea aceasta nimeni în drum și praf în soare. Noi nu suntem uitați de lume. Noi nu suntem, mărâții aia de români, vai și amar de capul lor. Noi nu suntem cei mai nenorociți oameni de pe fața pământului. Nu! Noi suntem cei mai binecuvântați oameni de pe fața pământului. Noi, copiii Domnului, numele noastre este scris în ceruri. Și vine Domnul Iisus și spune, ți-am scris numele în ceruri. Știi ce aștept de la tine? Să te bucuri. Și dacă nu faci, lucrul acesta înseamnă că este o mare problemă cu viața ta. Cum să nu te bucuri că numele îți este scris în ceruri? Cum poți să tratezi cu atât de multă indiferență acest adevăr biblic, acest adevăr spiritual? Vei ajunge în cer
și o să vezi acolo răsplata pe care Domnul ți-o va da și te vei bucura de ea, vei ajunge în cer și vei vedea că numele ți este scris în cerul și te vei bucura de el, vei ajunge în cer și te vei întâlni cu Domnul cel înviat și te vei bucura de lucrul acesta și după aceea o să te uiți înapoi pe pământ. Și o să spui, ce am făcut eu pe pământ? 20, 30, 50 de ani, ce am făcut? Păi, am fost posac, amărât, trist, neîmplinit, sucit, critic, om fără chef. Am făcut viața amară celor din jurul meu. De ce? Pentru ce? Împărăția lui Dumnezeu, cea care a fost predicată de Domnul Iisus Hristos, de la începutul lucrării Lui până la finalul lucrării Lui, este rezumată de Apostolul Pavel în 3 cuvinte. Neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Toate acestea 3 ni le dă Domnul. Dar pentru toate acestea 3, noi trebuie să lucrăm. Noi trebuie să le căutăm. Noi trebuie să facem ceva. Nu este o chestie așa, Doamne, dă-mi bucuria Ta. Da, Domnul ți-o dă. Dar tu trebuie să alergi după bucuria Domnului. Trebuie să cauți motive de bucurie. Și trebuie să exersezi bucuria. Și lucrul acesta trebuie făcut în fiecare zi. Lipsa vreuneia dintre cele 3 sau deteriorarea vreuneia dintre cele 3 este un mare semnal de atenționare pentru viața noastră. Și de aceea stăm în fața cuvântului, ne uităm la ce a făcut Hristos, 40 de zile, le-a vorbit la ucenici despre Împărăția lui Dumnezeu, ne vorbește și nouă astăzi, ne analizăm viața, ne cântărim viața și dacă trebuie să facem niște ajustări, să le facem. Și Domnul să ne dea gândul cel bun. Să căutăm neprihănirea Lui. Nu neprihănirea oamenilor, ci neprihănirea pe care o dă Dumnezeu. Să căutăm pacea. Să alergăm după ea, fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Pacea, dar fără să renunțăm la valori, principii morale și teologice. Și în același timp să ne bucurăm. Și avem motive de bucurie. Bucuria noastră trebuie să fie o bucurie în Duhul Sfânt. Trebuie să fie o bucurie care să nu fie afectată de lucrurile acestei lumi. Da, uneori s-ar putea ca să trecem prin încercări, prin necazuri, prin probleme. Dar, în adâncul ființei noastre, avem motive de bucurie, exersăm bucuria și răspândim în jurul nostru bucuria. Și Domnul să ne dea fiecăruia gândul cel bun. Să ne întărească în viața de credință și să ne ajute ca lucrurile pe care Scriptura ni le spune să le facem normă pentru viața noastră. Să le împlinim, să le exersăm și să fim o binecuvântare pentru semenii noștri. Domnul să fie lăudat pentru cuvântul Lui, pentru tot ce ne-a dat și acum la final îl rog pe fratele păstor să încheie acest serviciu divin.